Aș vrea să vă mai spun un lucru de mare importanță care cred că ne preocupă pe toți creștinii, și anume, cum să facem față gândurilor rele. Cunoaștem cu toții războiul gândurilor pe care diavolul îl poartă împotriva noastră. Din experiența mea personală de duhovnic știu cât de mulți oameni au avut de suferit de pe urma lui. Când îi ceream părerea despre această problemă, părintele Porfirie răspundea: voi mergeți înainte pe drumurile voastre. Când vine diavolul cu gândurile și vă trage de mânecă să vă dezorienteze, voi să nu vă întoarceți, să-i răspundeți ori să ripostați. Vedeți-vă în continuare de drum, iar diavolul se va plictisi într-o bună zi și vă va lăsa în pace. Un prieten mi-a telefonat odată să mă anunțe că părintele voia să ia legătura cu mine, fiindcă văzuse în gândurile mele ceva ce îl neliniștea. Am mers la el de urgență și mi-a zis: ieri am văzut că te frămânți mult cu lucrul acela la care îți spusesem să nu te mai gândești deloc, pentru că îți provoacă pagubă duhovnicească. Scoateți, măi, acest lucru din minte și nu te mai chinui inutil. Am fost uluit pentru a câta oară. Chiar așa stăteau lucrurile, precum mi-a spus. Mi-am înțeles greșeala și i-am mulțumit, mi-a dat o serie de îndrumări cum să port acest război cu mai mari șanse de reușită. Era evident că mintea părintelui funcționa ca un super televizor, ce prindea nu doar imaginile fizice, ci și pe cele duhovnicești. Într-o zi, pe când eram copleșit de amărăciune din cauza unor oameni care mă judecau pe nedrept, părintele a tras din nou semnalul de alarmă. I-am zis că nu spusesem nimic. Nici nu făcusem ceva împotriva acuzatorilor mei, ci doar gândeam negativ, fără să-mi exteriorizez gândurile așa încât ele nu afectau pe nimeni. Atunci bătrânul mi-a dezvăluit încă un secret al luptei duhovnicești. Nu este bine să te tulburi pentru acuzațiile nedrepte ce ți se aduc. Răul începe cu gândurile rele. Când te superi și te tulburi, fie și numai cu gândul, lovești în sufletul tău. Îl alungi pe Duhul Sfânt și îngădui diavolului să mărească răul. Tu roagă-te mereu, iubește și iartă, alungând din minte orice gând rău. Părintele mă învăța prin urmare că gândul rău față de fratele nostru pe de o parte ne întunecă sufletul, iar pe de alta poate face rău chiar fratelui. Gândul cel rău degajă o putere negativă care îl influențează în aceeași măsură în care îl ajută rugăciunea. Toate acestea trebuie înțelese corect prin învățătura bisericii despre duhurile rele și cele bune și despre lucrările lor, care sunt, în ce privește cele rele, ponegrirea, înșelăciunea, tulburarea, pisma, etc., iar în ce le privește pe cele bune, lucrarea bună a celor ce vor moșteni împărăția lui Dumnezeu. Gândul rău nu poate fi ascuns, el influențează în mod nefericit pe cel despre care gândim rău. Chiar și de departe, chiar și când acela nu înțelege motivul pentru care vine în contradicție cu noi. Suntem datori, așadar, să fim curați cu inima, curați nu doar de fapte, ci și de gânduri rele, mai ales de amărăciune și ținerea de minte a răului. Discutam odată despre casetofonul lui, la care asculta din când în când muzică bizantină și care acum se stricase și avea nevoie de reparații. Și mi-a zis: casetofonul este bun dacă ascultăm lucruri bune. Mi-a telefonat de ună zi o doamnă și mi-a vorbit despre problemele ei, iar eu i-am răspuns, fără să-mi zică nimic. A înregistrat convorbirea pe o casetă. A multiplicat-o și a dat-o și altor doamne de prin vecini. Acum toate ascultă caseta și bârfesc. Măi, ce-am pățit! Era ceva neașteptat care îl mâhnise pe părintele. Domnul nu îngăduise, din motive știute doar de el, ca bătrânul să vadă la timp acest lucru și să-l prevină. Motivul vizibil al supărării bătrânului era evitarea smintelii, a scandalului, dar mai exista totuși și un altul ascuns:
smerenia sa. Ca un ascet autentic ce era, nu agrea să îi se facă reclamă indiferent prin ce mijloace. Într-o zi discutam cu părintele despre secte, iar el mi-a povestit următoarea întâmplare. A venit odată la mine o fată cu minte educată, din familie bună și creștină, care frecventa chiar și o organizație creștină. Mi-a spus că are un pretendent, un domn distins, serios, bogat, cultivat, atât doar că era mason. Și m-a întrebat ce să facă. I-am spus să nu-l ia dacă e mason. Atunci mi-a replicat că bărbatul respectiv avea un caracter bun și că ar putea să-l atragă la ortodoxie. Eu am răspuns că nu o să reușească. Nu m-a ascultat și s-a măritat cu el. Nu a mai trecut pe la mine mulți ani, până într-o zi când a venit cu tot cu el și cu copilul. În chilia mea a intrat singură. Ei, cum o duci? Am întrebat-o. Bine, mi-a răspuns. Te mai spovedești, te mai împărtășești? Aproape în fiecare an. Mai mergi la biserică? Uneori, rar. I-am zis să-l cheme și pe soțul ei și i-am spus aceluia, știi, înainte de a se căsători, soția ta m-a asigurat că te va face creștin, dar văd că ai făcut-o tu pe ea mason. Părinte, cum a crezut femeia aceea că îl poate transforma din mason în creștin, de vreme ce masonii luptă deschis împotriva creștinismului? Nu, alții luptă deschis, nu masonii. Masonii luptă din umbră și de aceea sunt periculoși. Ei nu-ți spun să nu faci cruce, să nu mergi la biserică, ori să nu te spovedești, ci spun, fă-le pe acestea, dar vină și la noi. Te influențează ușor încât nici nu-ți dai seama că la un moment dat ai încetat să mai fii creștin și ai devenit mason. Părintele cunoștea nu numai conținutul ereziilor, ci și tehnica diavolului, de aceea recomanda credincioșilor multă atenție ca nu cumva să cadă în cursă și să fie învinși în luptă de către puterile întunericului. Odată părintele a sugerat patroanei unui atelier de croitorie, care îl vizita regulat, ce culori trebuia să aleagă pentru ca prezentarea pe care urma să o realizeze să aibă succes. Ea însă susținea că preferă o altă culoare. Atunci părintele i-a zis, nu vezi binecuvântat această culoare? Ea singură se cere, ea singură strigă să fie aleasă. În cele din urmă, patroana a ales sfatul părintelui și a avut un mare succes. Uluită s-a dus la părintele și i-a mulțumit. Bătrânul s-a bucurat, dar a adăugat, să știi totuși că prin această expoziție ai hrănit din plin vanitatea feminină. Unui frate, părintele i-a spus să nu mergeți la mediumuri, la vrăjitori sau la vrăjitoare să vă rezolve problemele. Aceștia, copiii mei, nu pot altceva decât să vă înnebunească și să vă mănânce banii. Departe de ei să fiți și aproape numai de Hristos și de biserică.